Salutare toată lumea, fac un mic anunț pentru pasionații de jocuri. Din data de 16 aprilie până pe data de 23 aprilie a apărut pe Epic Games Just Cause 4 complet gratuit. Joculețul a fost redus de la 25 de euro la 100%, adică complet gratuit. Este un joculeț AAA, un joculeț foarte fain în care te distrezi, faci multe chestii. Este destul de creativ jocul acesta, îmi place. Din păcate nu este multiplayer ca 2 și 3, din care câte știu eu este multiplayer. Așa că, oameni buni, acesta a fost anunțul. Este pe Epic Games, dacă doriți să îl luați și vă sunteți siguri că calculatorul vostru îl rulează, puteți să-l downloadați până pe data de 23. Dacă dați scroll aici jos de tot, puteți să vedeți de ce aveți nevoie să rulați jocul. Minim ar fi un i5 cu 2400, 8 GB de RAM și o placă video care e destul de slăbuță, la minim 2 GB de RAM e destul de mic, deci un Nvidia GeForce GTX 760 minimum și maximum un GTX 1070 de 6 GB. Și un i7-4770, are 60 de giga jocul, deci să aveți niște spațiu înainte să îl downloadați și să nu-l downloadați încât, Doamne fer, să nu-l downloadați unde e Windows-ul ca ați pus-o. E varianta start, dar nu e standard, nu e cea gold sau complete, astea costă, hai să vedem complete edition, nu este, coming soon, nici măcar nu e pus, nici ăsta aparent, dar edition-ul e de 25 de euro care e gratis acum. Deci, oameni buni, acesta a fost anunțul. Just Cause 4, care este gratis până pe 24, vedeți aici. Și cam atât cu acest anunț. Dacă v-a plăcut, lăsați un like. Și cam atât. Vă pup. Pa, pa.